Bine ați venit pe canalul nostru cu povești uimitoare din viață. Vă dorim o ascultare plăcută. Mamă, mi-e foame, a șoptit Oxana, auzind vocea mică și nesigură. Ea deja se trezise și stătea culcată, adunându-și gândurile și amintindu-și lucrurile pe care trebuia să le facă astăzi. Avusese un vis, câteva evenimente plăcute din trecut. Visul nu i-a rămas în memorie, dar amintirile plăcute au rămas. Așadar, în timp ce își aranja prioritățile pentru ziua care începea, a zâmbit. Nu l-a auzit cum a intrat, dar a auzit clar ce a spus. Totul s-a risipit în clipa aceea, și gândurile, și senzațiile plăcute de după vis. S-a întors. Mihai încă stătea în ușă și, se pare, aștepta o reacție din partea ei. S-a ridicat în pat, încercând să-și găsească papucii pe care îi lăsase pe undeva lângă pat înainte de culcare. Papucii nu se găseau nicăieri. Oxana era nervoasă, iar el tot stătea și se uita. Ochișorii somnoroși, pijamaua cu urși, părul ciufulit. Văzând toate acestea, Oxana a zâmbit. Imediat, Mihai, o clipă, nu pot să-mi găsesc papucii, a spus în cele din urmă Oxana. Mihai, băiețelul de 5 ani, în cele din urmă așteptând reacția Oxanei, s-a grăbit să o ajute. Papucii au fost găsiți de cealaltă parte a patului. Acum la baie, dacă se poate numi așa spațiul cu chiuveta din baie, și în nesfârșitele treburi ale unei noi zile nesfârșite în sat. Și zilele în sat chiar sunt nesfârșite. În oraș, în același timp, ea apuca să se spele și să ia micul dejun, să lucreze în timpul zilei, iar seara, după ce pregătea o cină ușoară, cât îi trebuia doar ei, să se culce, ca să mai răsfoiască încă o oră fluxul rețelelor sociale, scufundându-se în viața frumoasă a altor oameni. Și weekendurile treceau repede. Odihnindu-se bine, în prima jumătate a zilei făcea curățenie, iar în a doua parte se plimba prin magazine, făcând cumpărături pentru săptămâna următoare. Al doilea weekend era la fel de productiv și consta doar din câteva activități. Oxana își pregătea hainele pentru săptămâna următoare de lucru la birou, spăla, călca, făcea baie și se culca mai devreme. Îi plăcea acest stil de viață. Un lucru urmează după altul și totul este clar. Aici, însă, posibilitatea de a planifica există doar dimineața, cât timp toată lumea doarme. Spre seară, însă, înțelegea că toate planurile au dat-o în bară, dar în sat nu se poate trăi după un program prestabilit. Oxana a fost șocată când, venind aici, a aflat că încă mai sunt multe sate și comune din această țară imensă care nu au gaz. Dar ce să mai spunem de gaz? Apa nu este în fiecare casă. Cei care o au, fac totul cu propriile forțe. La bunicul Cosmin, tatăl lui Sergiu, la vârsta lor de 74 de ani, asta nu mai era posibil, iar Sergiu însuși era la oraș, la muncă. Așadar, casa de lemn, băile vechi și toaleta în curte au surprins-o pe Oxana la prima ei vizită aici. Satul cu legumele, laptele și conservele pentru iarnă este un ajutor bun, dar tot banii sunt trebuie. De aceea, aproape toată populația masculină în putere a plecat la oraș să câștige bani, iar bătrânii au rămas să-și trăiască ultimii ani. Oxana, luându-le pe Mihai de mână, l-a dus la fântână, unde era instalat chiuveta. Iată, de 4 luni de zile, acesta este singurul ritual care s-a încadrat permanent în programul ei de activități. Ea îl învăța pe Mihai să-și spele dinții și supraveghea să se spele bine, nu doar să-și ude ușor obrajii. Ah, dacă ar putea să ia o duș acum! Oxana a suspinat adânc. În oglindă a văzut privirea ei tristă și fruntea mânjită de pastă de dinți a lui Mihai. Ea a zâmbit. Ei bine, acum, mămăligă? Da, de mei. Mihai a zâmbit și el. Bine, de mei fie. Au mers în bucătărie. Mamă, torn lapte? Oxana a tresărit din nou. Nu i s-a părut prima dată. El a numit-o mamă și asta era cea mai mare frică a ei,
deși înțelegea că un copil are nevoie de o mamă. Când Sergiu i l-a prezentat pe fiul său, a stabilit imediat granițele și l-a avertizat pe băiețel că tanti Oxana îl va ajuta doar o perioadă, cât timp el lucrează. Dar nu a ajutat. Băiatul s-a atașat de ea, iar Oxana s-a obișnuit și ea cu el, dar acum nu știa ce să facă cu noul ei statut. Bine, așa cum spunea Scarlett O'Hara, mă voi gândi la asta mâine. Dar acum, mămăliga. Ziua a început în agitația ei obișnuită. Aici îi era greu. Munca fizică în sat este prea dificilă, când ești o fată de la oraș în proporție de 100%. Atât de orășeancă, încât Oxana a văzut pentru prima dată satul dinăuntru abia la 24 de ani, când Sergiu a decis să o prezinte rudelor și să-i arate locul său de naștere. La început, i-a plăcut foarte mult aici. Câmpuri întinse, unde privirea se îndreaptă la kilometri departare. Aer gustos, chiar gustos, datorită căruia Oxana a simțit pentru prima dată mirosul ierburilor. În oraș, se oprea adesea când muncitorii coseau iarba în primăvară, pentru a respira mirosul ierbii cosite. Dar mirosul ierburilor din pădure este cu mult mai bun. Pădurea cu copaci înalți și o atmosferă magică, de asemenea, a fascinat-o pe Oxana. Și apa rece din fântână. Aici s-a trezit pentru prima dată nu la sunetul deșertului deșteptător, ci la cântecul cocoșului. Ei, și ce dacă era la 5 dimineața? Oricum, era în extaz total. Acum, după un timp, deja vrea să-l pună pe acel cocoș la supă pentru strigătul lui timpuriu. Dar atunci, toată această atmosferă rurală a fost magică. Adevărat, magia a fost întunecată de confortul în aer liber, dar vara nu a deranjat-o prea mult, ca acum, în noiembrie. Tocmai toamna, toată această pânză magică s-a rupt, când drumurile s-au transformat într-un noroi murdar. Și pentru a ieși la toaletă sau pentru a merge la fântână, trebuia să se îmbrace bine. Dar nu avea ce face. Sergiu trebuia să câștige bani, iar tatăl său, puțin după plecarea lor, când au fost aici în vacanță, a ajuns la spital din cauza problemelor cardiace pe care le-a neglijat, deoarece în acel moment nu era nimeni care să aibă grijă de el, iar toate îngrijirile pentru copilul mic au revenit lui Sergiu. Mama lui Sergiu a murit de mult, iar pe tatăl său nici nu l-a cunoscut. Bunicul Cosmin l-a crescut singur pe nepot, iar acum și pe strănepot. După ce l-a hrănit pe Mihai, Oxana a pregătit găleți pentru a merge după apă. Mamă, pot veni cu tine? Și din nou Oxana s-a cutremurat. Ce să fac acum? Să spun acum că sunt doar o mătușă, nu mamă, a întârziat. Ar fi trebuit să facă asta dimineața și să taie, cum se spune, în viu. Dar de acum încolo va fi și mai rău. Deci, de ce s-a agitat atât? În curând se vor căsători cu Sergiu, iar Mihai oricum va trăi cu ei, deci statutul de mamă va fi oficial pentru ea. Și faptul că acest statut a venit puțin mai devreme, nu e nimic grav. Gândurile acestea au făcut-o chiar să se înveselească. Clătinând gălețile, a făcut cu ochiul lui Mihai spunându-i cine ajunge primul la fântână, e cel mai bun. Ochii lui Mihai s-au aprins de bucurie și s-a grăbit să se îmbrace. Se întuneca de vreme, deci treburile trebuiau făcute mai repede. Deci, odată cu venirea toamnei, a trecut agitația din grădină și se poate spune că viața a devenit mai ușoară. După ce l-a scăldat pe Mihai într-o cadă mare, tot în aceleași hăinuțe, și l-a așezat să se uite la desene animate, Oxana a ieșit pe verandă în speranța de a prinde semnal și a sunat la Sergiu. Sergiu, salut! În sfârșit am reușit să te sun. A strigat Oxana în receptor cu bucurie. Cum ești? Ce mai faci? Când vii? Din cauza problemelor constante de semnal în sat, vorbeau atât de rar, încât voia să-l întrebe despre toate deodată. Totul e bine, a auzit răspunsul sec al iubitului. Sergiu, când vii? Când voi putea veni, dacă se poate? Drumurile nu sunt gata încă. A răspuns Sergiu într-un mod brusc.
Când va îngheța, atunci voi veni. Dintâră odată, Oxana s-a simțit jignită de tonul ăsta. Deci, poate e obosit, pentru că trebuie să lucreze și în schimburile lui, și să facă ore suplimentare, ca să cumpere un apartament mai mare. În apartamentul ei de studio avea doar 18 metri pătrați, plus o mică baie. Pentru ea era suficient, dar dacă vor locui toți trei, va fi prea mic. Nici măcar copilul nu va avea unde să se joace. Voi cum sunteți? Cum e Mihai, bunicul? A întrebat Sergiu, parcă întristat. Bunicul Cosmin al Zoiei încă trăiește, iar Mihai e bine. Ea chiar voia să-i spună iubitului că astăzi Mihai a spus-o mamă. Dar după răspunsul Oxanei, Sergiu s-a grăbit să se ia la revedere de la ea și a închis telefonul. Oxana a hotărât să-l viziteze pe bunicul Cosmin și să le ducă niște clătite pe care le-a copt pentru cină. Asigurându-se că Mihai se uită în continuare la desene animate și anunțându-le că se va întoarce curând, a alergat la bătrâni. Zoe a insistat să-l ia pe bunicul Cosmin la ea după externare. Ea era o rudă îndepărtată a familiei lor. Deci Oxana nu s-a mirat când într-o zi a apărut Zoe la ușă. Oxana, asta am gândit, a început ea de la ușă. Îl voi lua pe bunicul la mine pentru a se recupera cum trebuie. Ai destul de grijă de băiețel, iar acum ai și un bătrân în plus. Eu trăiesc singură, sunt încă în putere, iar împreună vom fi mai veseli, iar ție-ți va fi mai ușor. Îi era rușine să recunoască, dar Oxana s-a bucurat. Chiar foarte mult. Bunicul Cosmin era un bunic foarte plăcut. L-a primit atât de afectuos, îi spunea fiica lui. I-a învățat multe, pentru că ea nu știa cum să hrănească găinile sau să încălzească soba. Dar se gândea cu groază că va trebui să aibă grijă de el, pe lângă copilul mic. Așa că a acceptat cu recunoștință propunerea Zoiei. Am băut prea mult. Nu voi ajunge acasă, a auzit Oxana apropiindu-se de căsuța lor. Stăteau la masă, beau ceai și cântau. Oh, beți ceai. Deci am venit la timp, a spus vesel Oxana, scoțând din coș un morman de clătite. Iată, chiar la timp pentru ceai. Fiica mea, de ce te-ai ostenit? A început să se plângă bunicul Cosmin. Te-ai obosit destul și încă mai faci clătite pentru noi. Lasă, nu e nevoie. Da, a susținut-o și bunica Zoe, nu te îngrijora pentru noi, nu suntem flămânzi, și la vârsta noastră nu avem nevoie de multe. O cană de ceai și o felie de pâine și suntem sătui toată ziua. Ea i-a tras un scaun Oxanei, invitând-o la masă. Nu am venit să vă hrănesc, ci să vă onorez și să vă fac puțin fericiți, a răspuns Oxana cu plăcere, așezându-se la masă. Cât de mult iube aceste ospețe țărănești. Parcă ceva din nivelul genetic se activa în acel moment. Întotdeauna, când se adunau la masă, localnicii cântau cântece. Ea nu știa niciunul dintre ele, dar îi asculta cu atât de mare beatitudine și înfiorare în inimă, încât uneori uita să respire. Mihai doarme? A întrebat bunicul Cosmin. Nu, uită-se încă la desene animate, nu se culcă fără mine. Bunicul Cosmin s-a uitat cu bâlândețe la Oxana, i-a întins mâna și i-a mângâiat părul ca un tată. Îți mulțumesc, fiica mea. Dacă nu ai fi fost tu, Dumnezeu să nu lase ca Sergiu să te supere. Îi voi rupe personal capul, a spus sever bunicul. Dar unde să-ți rupi tu capul, abia te ții pe picioare? A râs Zoe. Iar eu pot și o voi face cu plăcere, dacă e nevoie. S-a uitat întrebător la Oxana. Nu, totul e bine, s-a grăbit să-i liniștească pe bătrâni. Tocmai am vorbit, și când se va îngheța drumul, va veni. Oxana a mai stat câteva minute și a alergat la Mihai. L-a găsit în patul ei, ghemuit și îmbrățișând bâlând tigrul pe care i l-a dăruit. Nu l-a mutat în patul ei, ci doar l-a mângâiat pe cap și i-a aranjat plapuma. Nu era somn. Discuția cu Sergiu nu ieșea din minte. Tonul lui nu i-a plăcut,
Dar a încercat din nou să alunge gândurile neplăcute, explicându-și că omul e doar obosit. Dar e obosită și aici, și el e obosit acolo. Așa se întâmplă. Turnându-și o cană de ceai fierbinte, a ieșit să respire aerul de seară. Devenea tot mai frig în fiecare zi. Când Sergiu i-a cerut să rămână aici pentru o vreme, discuția a fost doar despre 2 luni. Dar mai întâi l-au trimis în delegație, apoi bunicul a trebuit să se refacă după spital, iar acum drumurile sunt impracticabile. Ciudată e treaba asta cu soarta. Visezi și faci planuri pentru viața de adult, iar deodată te trezești în casa de la țară, pe veranda bând ceai, cu cizme de iarnă și o șal pe umeri. Dar nimic asemănător nu a fost în visurile ei. Nici măcar nu visa la o casă de vacanță, dar rămite la o casă la țară. Familia ei era una obișnuită din clasa muncitoare, cum se spunea odinioară. Tatăl ei era șofer de camion, mama, cofetăreasă, trăiau ca toți ceilalți. Munceau mult, își creșteau copii. După Oxana, mama nu s-a mai hotărât să mai nască. În anii 90, a fi părinte era deosebit de greu. Practic, toți copiii din cartier erau lăsați de izbeliște, în timp ce părinții lucrau în schimburi, unii încă în fabrici, alții la munci ocazionale. Oxana a devenit independentă de timpuriu. Încă de la 10 ani putea să-și gătească singură și să-și facă ordine în casă. Viața ei s-a schimbat brusc când, pe neașteptate, a murit tatăl. Întorcându-se într-o zi de la cursă, dimineața nu s-a mai trezit. Un cheac de sânge s-a rupt, au constatat medicii. După înmormântare, mama Oxanei s-a schimbat mult. Nu mai râdea și nici nu era de râs. Salariul de cofetăreasă nu le ajungea, așa că mama s-a angajat la o firmă ca femeie de serviciu. Toate treburile casnice au căzut pe umerii Oxanei. A învățat bine, străduindu-se să-i facă măcar așa o bucurie mamei. Visa să termine școala cu rezultate excelente, pentru a putea intra la o facultate prestigioasă și apoi să găsească o slujbă bună. Atunci ar fi putut să o ajute pe mama în mod deplin. Ea va începe să câștige singură și o va forța pe mama ei să demisioneze de la ambele locuri de muncă, pentru a se odihni puțin. Ea a reușit să termine școala cu diplomă de aur, dar să intre la institut a fost o provocare, deoarece în acea perioadă corupția și nepotismul înfloreau. Dacă nu erai cunoscut cu vreo persoană influentă în oraș, diploma ta de aur nu interesa pe nimeni. Oxana și mama ei au alergat de la un institut la altul. La 2 dintre ele nu a fost admisă la concurs, iar la al 3-lea i-au oferit imediat varianta de studii contra cost. Înscrie-te la varianta contra cost, fetiță, i-a sfătuit-o rectorul, un domn gras și scund, cu gâtul transpirând. Și dacă vei obține rezultate bune la învățătură, te vom transfera la buget. Îți promit. Avem nevoie disperată de oameni inteligenți. Ușor de spus, înscrie-te la varianta contra cost. Dar de unde să ia bani? Oxana plângea în bucătărie, mama sta la fereastră și se gândea. Mai rămânea foarte puțin timp până la încheierea depunerii actelor. Erau 2 variante, fie să piardă un an și să încerce din nou anul următor, fie să caute urgent bani. A optat pentru a doua variantă, deoarece anul următor probabil nu ar fi fost mai bun. Când s-a înțeles că nu pot împrumuta de la nimeni, mulți atunci abia își duceau traiul, s-a hotărât să vândă apartamentul. Diferența de preț a fost folosită pentru a plăti taxa de studii la institut. Probabil că în acea vreme toate forțele divine le-au fost de ajutor, deoarece au găsit cumpărători repede. Chiar au acceptat să acorde un avans, în timp ce se încheia tranzacția. Datorită acestui avans a apărut șansa de a depune actele la timp și de a plăti primul an de studii. Au schimbat un apartament de 2 camere tip Hrușciov cu un nou tip de apartament apărut atunci, un studio. Camera combinată cu bucătăria era mică, dar le ajungea lor și mamei. Oxana și-a dedicat tot timpul învățăturii, pentru a se transfera la buget în următorul an, așa cum promisese rectorul. Mai apoi, planul ei era să găsească un loc de muncă,
pentru a-și îmbunătăți din nou nivelul de trai, fără să se înghesuie în 18 metri pătrați doar ei două. Visurile ei nu s-au împlinit. Mama ei a murit brusc, încât Oxana nici nu a înțeles la început când a primit telefonul din spital că mama ei a leșinat pe stradă. Trecătorii responsabili au chemat ambulanța. Ea a decedat înainte ca ambulanța să ajungă. Oxana nu credea că este vorba despre mama ei, despre cea cu care dimineața bea ceai și se lăuda cu succesele la învățătură. Nu poate fi așa. Nu poate totul să se termine chiar așa. Pentru că tot ce era bun era doar în față. Visa să o ducă pe mama la mare. Visa să schimbe din nou apartamentul, pentru ca mama ei să aibă propria cameră. Visa. Ea a auzit la telefon: alo, domnișoară, mă auziți? Puteți veni acum, vă vor lăsa să intrați. Doar spuneți că sunteți. Ea nu a mai ascultat până la capăt, telefonul i-a căzut din mână, lovind colțul podelei de gresie. Până în ziua de azi, pe ecran este o fisură în colț, care amintește de fisura din inima ei, care sângerează când gândurile ei se întorc în acea zi. Cum au decurs pregătirile pentru înmormântare și înmormântarea în sine, Oxana își amintește vag. Atunci vecina a fost de un real ajutor. Alergând, negociind, organizând. Venea la Oxana doar pentru a-i anunța suma. Oxana dădea din cap, dar nici nu-și imagina de unde să ia atâția bani. Nici ea, nici mama ei nu se pregătiseră pentru așa ceva. Pentru ziua de naștere a mamei pregătiseră șampanie, da, o cumpăraseră dinainte, dar pentru moarte nu se pregătiseră. Un credit cu dobândă mare a rezolvat această problemă. Și asta cu greutate, deoarece nu avea loc de muncă, nu avea venit. Oxana a trebuit să treacă pe forma de învățământ la distanță și să renunțe la buget. Rectorul s-a opus, dar ea trebuia cumva să trăiască, să se hrănească și să plătească chiria, studiile, creditul, și nu avea pe nimeni care să o ajute. Oxana a reușit să se angajeze ca manager într-o mare firmă de producție de ferestre de plastic. Salariul era suficient pentru a-și duce traiul. Din când în când scria lucrări pentru alți studenți, la fel ca ea. Ea a continuat să ia învățătura în serios. Cândva i-a promis mamei că va termina studiile și își va aranja viața. Își va ține cuvântul. S-a întors în casă, s-a schimbat și s-a culcat lângă ursuleț. Părul lui mirosea a săpun de baie, iar acest miros o liniștea. A îmbrățișat ursulețul și a zâmbit. Iată! În viața ei a apărut nu doar o persoană dragă, ci și un copil. S-a întâlnit cu Sergiu la locul de muncă, când el s-a angajat ca șofer, iar ea lucra acolo de 2 săptămâni. Și, așa cum se întâmplă adesea, doi oameni noi într-un colectiv încep mai întâi să comunice între ei. Statutul lor de noi veniți îi apropia. Sergiu era un tânăr serios. La început au vorbit doar despre muncă. Printre atribuțiile Oxanei se număra și întocmirea și verificarea foilor de parcurs pentru șoferi. Așa că se întâlneau des cu Sergiu, iar într-o zi el a venit la biroul ei cu un borcan de gem de zmeură. A venit pur și simplu să o înveselească. Bineînțeles că Oxana nu a putut să nu îl invite la o ceașcă de ceai. Mai ales că oricum intenționa să facă asta. Au băut ceai, au mâncat gem din borcan și au stat de vorbă. Mai ales despre noul lor loc de muncă. Ce le place și ce nu le place aici. A doua zi, Sergiu a venit din nou, dar de data aceasta cu o tabletă de ciocolată. Și apoi din nou cu curmale. Oxana nici nu a observat că aștepta deja fiecare pauză de prânz pentru a bea ceai și doar a sta de vorbă. Și Sergiu știa să stea de vorbă. Oxana a înțeles imediat că el nu este de aici. Nu avea acea aroganță de păun pe care o observa la alți șoferi. Aceia flirtau deschis, lăsându-și privirea să alunece în mod intenționat spre sânii ei. Deși Oxana nu și-ar fi permis niciodată un decolteu. Multe fete din departament apreciau acest tip de interacțiune. Ele chicoteau,
aruncând priviri timide. Oxanei îi era scârbă de toată treaba asta. Sergiu era diferit. Se uita la ea și vorbea cu ea pur și simplu ca cu o persoană și nu și-a permis niciodată priviri sugestive sau zâmbete vulgare. Interacțiunea cu el îi aducea plăcere. Mai târziu, a aflat că el vine din sat. A venit aici să câștige bani, deoarece are un fiu mic și un bunic care necesită sprijin financiar. După aceste informații, Oxana a devenit un pic mai favorabilă lui Sergiu. Dacă are un copil, înseamnă că are și o soție, gândea Oxana. Și ea nu putea interacționa cu un bărbat căsătorit pe la spatele partenerei sale. A inventat o treabă urgentă într-una din vizitele lui. Apoi a fost chemată de contabil, ca și cum era urgent. A început să levite, până când într-o dimineață Sergiu a venit la ea și, închizând ușa, a întrebat. Oxana, de ce mă eviți? Te-am supărat cu ceva sau este din cauza copilului despre care ți-am povestit? Este din cauza soției despre care nu ți-am spus nimic. Nu este frumos să vii să bei ceai cu mine, când undeva te așteaptă alta. Îmi pare rău, sunt un prost, nu am fost clar. Nu am vrut să revin la asta, de aceea nu ți-am spus nimic. Nu am soție și nici nu am avut. Iar copilul de unde? A fost surprinsă Oxana. Și copilul? A răspuns Sergiu. O greșeală a tinereții, pur și simplu. Așa se întâmplă, nu știai? Oxana nu știa. Nu știa cum un copil poate fi o greșeală a tinereții. Un copil nu poate fi o greșeală. Sergiu a continuat. Ei bine, eram tânăr, prost, hormoni și toate astea. M-am întâlnit cu o fată, a rămas însărcinată, rapid, cumva. A născut. Dar nu m-am căsătorit cu ea, pentru că... A tăcut. Ei bine, pur și simplu am vrut să mă plimb, înțelegi? Și ea nu mă iubea. La noi despre așa oameni se spune că sunt rătăciți, iar eu am fost un prost tânăr. Ea a hotărât să nască, pentru că mai avusese un avort de la un alt tip din sat. Medicul i-a amenințat că următorul avort va fi ultimul. A fost scandal din cauza asta. Mama ei a vrut neapărat să mă căsătoresc cu fiica ei, să o aranjeze într-o familie normală. Așa spunea ea. M-au făcut de rușine, zicând că am însărcinat fata și am părăsit-o. Da, am fost vinovat. Amândoi am fost proști atunci. Și când a născut, a vrut chiar să-l dea la orfelinat. Bunica ei a convins-o, speriind-o cu păcatele. Iar eu am venit aici, departe de toate zvonurile astea. La început am lucrat pe șantier și trimiteam bani pentru copil. Dar ei nu le-a ajuns niciodată. Și apoi ea l-a adus pe copil la bunicul meu cu o cerere de renunțare la el. Iar mama acum unde este cu copilul? A plecat cu un vizitator. Asta e povestea. Deci, Oxana, nu am soție și nici nu am avut. Poți să nu te mai ascunzi de mine. Nu încălcăm nimic când bem pur și simplu ceai la prânz și stăm de vorbă. Povestea lui a revoltat-o pe Oxana. Nu înțelegea cum poți renunța la un copil. Dar apoi s-a convins că ea nu este mamă și nu are dreptul să judece pe nimeni. Și am rămas acolo. Ceaiurile noastre au continuat. Iar într-o zi, a adus flori, lăcrămioare. Oxanei nu i-a dăruit nimeni niciodată flori. În magazinele de flori, vedeam principal trandafiri, lalele, crizanteme, dar acum lăcrămioare. În seara aceea, el a însoțit-o acasă. Vrei să intri la o ceașcă de ceai? L-a întrebat ea când au ajuns la scară. Sergiu a râs zgomotos. Oxana, trebuie să-ți mărturisesc că nu-mi place ceaiul. Oxana a fost surprinsă. Cum așa? Și la serviciu cine a băut? Am băut pentru că tu bei, iar eu voiam să te cunosc mai bine. Așa că ceaiul a devenit elementul de legătură, a zâmbit Sergiu. Noi, în sat,
Bem în principal infuzii din plante, cu mentă, sunătoare, isop, cimbru și alte ierburi. Dar ceaiul negru simplu nu-mi place. Dar ție îți place. De ce nu mi-ai spus de la început? L-a certat Oxana. De mult aș fi cumpărat cimbru și isop. Lasă, nu e nimic grav. Ei bine, atunci poate cina. Mai am cartofi cu carne. Și de cină nu refuz, a răspuns satisfăcut Sergiu. Ea era din nou la masă, nu singură. Cât de mult a mâncat singură și cât de bine este acum. El a plecat după miezul nopții, se temea că va întârzia la căminul în care locuia de când a venit aici, dar Oxana i-a sugerat să cheme un taxi pentru a ajunge la timp. Înțelegea că el sugera să rămână, dar nu voia să grăbească evenimentele. S-au mutat împreună după o lună. Inițiativa a venit de la Sergiu. Îmi placi, Oxana. Îmi placi de mult, probabil că știi. Să încercăm să locuim împreună. Oxana a rămas surprinsă de această propunere. Nu că nu și-ar fi imaginat împreună, doar că se gândea că va fi altfel. Întâi propunerea de căsătorie, apoi căsătoria. Deci vedea foarte bine că totul s-a schimbat de mult în societate. Și acest curs al evenimentelor este considerat învechit. Dar ea era învechită după toate standardele. Sergiu este prima ei dragoste și primul ei bărbat. Și asta a fost la 24 de ani. Cui să-i spunem, vor râde. Dar Oxana a vrut întotdeauna o dragoste adevărată, de basm. Dar a acceptat. În principal sub presiunea colegelor fete. Oxana, vrei să rămâi o bătrână fecioară? Am ilustrat-o Elena, casiera din departamentul lor. Sergiu e un tip grozav, serios. Nu observi că se uită la el? Da, acceptă-le. A susținut-o și Maria, contabila șefă. Uită-te la mine. Toată viața am construit o carieră și ce? Cariera e aici, dar cea mai prețioasă pentru o femeie, nu. Nici soț, nici copii. Toată ca tine, ai așteptat ceva miraculos. Bineînțeles că a observat că mulți se uită la Sergiu. Lui Sergiu îi plăceau mulți, nu numai pentru aspectul său fizic. Lucra excelent, îi se putea încredința orice sarcină serioasă. Peste un an a fost promovat din simplu șofer în manager șef de achiziții. Totul datorită faptului că știa să comunice și să negocieze cu oamenii. Și cu Oxana a reușit să negocieze. A convins-o că se vor căsători, după ce vor economisi puțin bani și se vor stabili pe picioarele lor. Ea a acceptat. Pentru a-și confirma cuvintele, a dus-o să o cunoască pe cele mai dragi ei persoane, cum le spunea el despre bunic și fiul său. Deci acum o consideră pe Oxana cea mai dragă pentru el. Asta i-a încălzit sufletul. Bunicul i-a plăcut de la început. Iar Mihai nu s-a speriat de mătușa din casă. Îi aducea jucăriile și îi arăta unde cresc fructele lui preferate. Iar când au plecat după 2 săptămâni, Mihai chiar a plâns. Atunci Sergiu s-a supărat pe Mihai. Nu te-ai lăsat, ești bărbat sau nu? I-a spus el amenințător. Mihai a stat tăcut, cu capul plecat. Oxana l-a îmbrățișat și i-a promis că vor veni curând. Ce vrei să-ți aduc? A întrebat Oxana, încercând să-l distragă pe băiat de la tristețe. Un tigru, a șoptit Mihai printre lacrimi. De jucărie. A râs Oxana. Mihai a zâmbit, ridicându-și ochii plânși. Nu, de jucărie, mi-e teamă de unul adevărat. Am înțeles, dar nu mai plânge, bine. Când plecam, Sergiu m-a avertizat. Nu-l răsfăța, Oxana. Vreau să crească bărbat, pentru că femeile de obicei îi alintă pe copii, nu trebuie. Nu l-am alintat, doar l-am liniștit, am încercat să mă justific. Sergiu s-a uitat doar posac, restul drumului au mers în tăcere. La întoarcerea în oraș, Oxana s-a dus imediat să caute tigrișorul și l-a găsit.
Cumva a înțeles imediat că acesta e chiar cel dorit. Când a văzut jucăria, Sergiu s-a uitat din nou neprietenos. Ți-am cerut, Oxana. Am promis și îmi place să-mi țin promisiunile. Scuză-mă, așa am fost educată. Sergiu nu a răspuns nimic și a intrat tăcut în baie. Se poate spune că a fost singurul lor conflict. Deși nici timp pentru ceartă atunci nu au avut. Lucrau, erau obosiți. Sergiu pleca des în deplasări, găsea noi clienți, încheia contracte. Oxana rămânea adesea singură pentru mult timp. Locuiau la ea, deși apartamentul ei era mic, dar camera din cămina lui Sergiu era și mai mică. Și baia și toaleta erau comune pe tot etajul. Cumva s-a întâmplat așa că trăiau mai ales din salariul Oxanei. Sergiu economisea pe al său, spunea că va strânge și va cumpăra un apartament mai mare. Oxana nu avea nimic împotrivă, deja își dorea foarte mult o familie. Și apoi s-a întâmplat asta. Zoe a sunat și a anunțat că bunicul a fost dus la spital. Îi era rău de inimă. Mihai deocamdată a luat-o la ea. Nu va putea sta mult timp cu el, pentru că trebuie să aibă grijă și de bunic, pentru că la spital nu sunt destule infirmiere. S-a ridicat întrebarea ce să facem? Stăteau în bucătărie și tăceau. Oxana, cred că e mai bine să mergi acolo și să fii cu ai mei. Eu lucrez, am afaceri, nu pot deloc. Dar și eu lucrez, a protestat Oxana. Sergiu s-a uitat la ea nemulțumit. Dar salariul e mic, a răspuns Sergiu. Avea dreptate. Salariul chiar era mic, dar șeful i-a promis că din trimestrul următor o va transfera la contabilitate. Îi plăcea atitudinea ei serioasă față de muncă. Dar lui Sergiu nu i-a spus nimic atunci. Voia să-i facă o surpriză. Iar acum surpriza asta nu mai era la locul potrivit. Poate l-aducem și pe Mihai aici, să încercăm să-l înscriu la grădiniță, a încercat să sugereze Oxana. Dar s-a lovit din nou de o privire nemulțumită a lui Sergiu. La noi nu se procedează așa. Trebuie să fie cineva din rudenie aproape, în timp ce cineva din familie este bolnav. Zoe va avea grijă de el, desigur, dar uneori abia se ține pe picioare. Și vor începe din nou zvonurile, vor spune că și fiul, și logodnica lui l-au abandonat pe bătrân. Te-au luat deja drept logodnică. Oxana nu știa ce să răspundă. Oxana, dacă trebuie să plec, înseamnă că voi trebui să demisionez. Un concediu de 2 săptămâni nu va ajuta, probabil că va trebui să stau mai mult. Am un salariu mai mare, voi putea strânge mai repede banii decât tu din venitul de manager. Mai ales că după nuntă oricum voiam ca tu să nu mai lucrezi, ci să creștem copiii noștri. Eu voi fi cel care va câștiga. Oxanei i-a plăcut fraza să creștem copiii noștri. Chiar a zâmbit. Și așa au hotărât. A doua zi s-a dus cu cererea la director. A ascultat-o, ea nu a încercat să mintă, a povestit totul așa cum a fost. Ești sigură că Sergiu este omul pentru care merită să-ți schimbi așa viața? A întrebat el brusc. Nu, ca angajat, Sergiu este mai bun în departament, poți conta pe el. Dar ca om și viitor soț, din această perspectivă nu-l cunosc. Tu ești sigur de el? Ea nu știa răspunsul la această întrebare, dar nu mai putea da înapoi. Odată ce s-au înțeles, s-au înțeles. Ea nu era obișnuită să dea înapoi. După o zi, Oxana, luându-le pe Tigru, a plecat la sat să aibă grijă de fiul lui Sergiu și de bunic. Și cât timp va dura asta, nu știa. A fost o perioadă grea pentru ea. Totul s-a schimbat cu susul în jos. A fi la sat a fost dificil, să aducă apă, lemne, să încălzească baia, multe acțiuni erau noi pentru ea. Bunicul Cosmin o ajuta cu sfaturi în momentele când ea și Mihai alergau să-l viziteze. Iar Zoe trecea des pe la ei, ajutând cu ce putea. Încet, încet, Oxana s-a acomodat.
Un avantaj al acestei munci grele a fost că Oxana a slăbit puțin și s-a întărit cumva. Mâinile ei s-au înfrumusețat, umerii, talia s-au subțiat. Se privea în oglindă și i-a plăcut reflexia. Rochia de mireasă îi va sta bine, a gândit ea zâmbind. Sergiu trimitea bani din când în când. La început de 2 ori pe lună, avans și salariu. Apoi doar o dată, dar mai mulți. În aceste 4 luni cât a fost aici, a venit doar de 3 ori. Tot plecat în delegație era. Suna rar, pentru că acolo unde mergea el, semnalul era slab. Și aici nu era prea bun. Ultima dată a promis că va veni, imediat ce drumurile se vor îngheța și va putea ajunge. Da, va trebui să discute cu el despre toată situația asta. Trebuia să schimbe ceva. Dar cum vor reacționa bunicul Cosmin și Zoe? Dar Zoe a fost prima care a deschis această discuție, când ei cu Mihai au venit să-i viziteze pe amândoi. Fetiță, cum te gândești să trăiești mai departe? Asta a pregătit-o pe Zoe pentru o conversație serioasă. Bărbatul e acolo, tu ești aici cu copilul lui, așa nu merge. Nu e omenește să trăiți separați. Eu aș fi fericită, dar știți voi însă și cum stă treaba. Situația asta a trecut, a tăiat-o Zoe. Bunicul e deja pe picioare, să rămână la mine în continuare. Nu-mi este o povară și nici nu-mi e singur cu el. Iar voi trebuie să vă creați o familie normală. E de ajuns că vă țineți de bătrâni. Bunicul Cosmin a stat tot timpul lângă sobă, privind pe fereastră și tăcând. Zoe are dreptate, fiica mea, a spus el deodată încet. Nu e bine ca bătrânii să le strice viața tinerilor. Mergeți în oraș, ați hotărât așa. Nu vă faceți griji pentru mine. Vara îl veți aduce pe Mihai să ne viziteze pe mine și pe Zoe. Ne vom bucura. Dar nu-l veți lăsa pe Mihai? S-a speriat Cosmin. Nu, ce vă vine? Mihai va veni cu noi. Deja am vorbit și cu Sergiu despre grădiniță. Oxana a tăcut. Cât de înțelepți sunt totuși bătrânii, gândea ea. Chiar i-au venit lacrimile de bucurie la gândul că poate foarte curând totul se va schimba. Îl vor lua pe băiețel și vor construi o familie. Și în sfârșit va avea tot ce au ceilalți. Serviciu, casă, familie. Are deja un fiu. Și apoi neapărat vor dărui lui Mihai un frățior sau o surioară. Zâmbea, imaginându-și viața lor de viitor. Numai să vină repede Sergiu. Și mai știți ceva? A continuat Oxana. Îi era foarte dor să se deschidă măcar către acești dragi bătrânei. Nu a reușit să-i spună lui Sergiu, poate că acești dragi bătrânei îi vor deschide inima. El m-a numit azi mamă, a spus Oxana repede. Zoe și Cosmin s-au privit și au zâmbit. El te numește de mult timp mamă. Mai întâi vine așa în fugă sau îl hrănește pe bunic. Și mama face asta, și mama face cealaltă. Orice copil are nevoie de o mamă. Și acest copil a fost lipsit de asta, i-a răspuns Zoe la cuvintele Oxanei. Dar dacă adevărata lui mamă se întoarce? A întrebat Oxana îngrijorată. Nu se va mai întoarce, a întristat-o bunicul Cosmin. A fugit în Turcia cu un nou iubit. Acolo și-a găsit sfârșitul. Cum adică și-a găsit sfârșitul? S-a mirat Oxana. A dispărut, pur și simplu? Da, a dispărut, a răspuns bunicul Cosmin, a dispărut complet. Se zvonește că el a ucis-o. Acolo sunt alte legi, iar fetele noastre nu știu să-și țină limba în frâu. Mai ales fata noastră. Și era o limbă ciudată. Deci. Bunicul a tăcut. Au îngropat-o deja, a continuat Zoe. Deci nu-ți face griji pentru asta, trăiți liniștit. Dacă vrei, îl poți adopta, dacă nu, trăiți pur și simplu așa cum sunteți. Ești o fată bună, băiatul va fi bine cu tine, și-a încheiat Zoe discursul.
Drumurile s-au înghețat. A nins pentru prima dată. Oxana a încercat să-l sune pe Sergiu, dar nu avea semnal. De la el nicio veste. Se apropia iarna adevărată, iar Oxana și Mihai nu aveau îmbrăcăminte adecvată. Și băiatul crescuse de mult de la anul trecut, iar Oxana nici măcar nu luase haine groase cu ea. Nu s-a gândit deloc că totul se va întinde atât de mult. Situația s-a agravat când Mihai s-a îmbolnăvit. S-a îmbolnăvit serios. Febra nu a scăzut de 3 zile. Și tusea nu-i plăcea Oxanei. Mai întâi a încercat să-l trateze cu remedii populare, ierburi, cataplasme, dar nimic nu a ajutat. Bunicul Cosmin i-a ordonat Oxanei să meargă după felcer în satul vecin, iar Mihai să rămână cu ei. Cu greu a reușit să se înțeleagă cu un tractorist să o ducă la sat. Nu se știa în ce stare erau drumurile, deci s-au hotărât să meargă cu tractorul, pentru a ajunge sigur. L-au adus pe doctor. Acesta a ascultat respirația lui Mihai, clătinând dezaprobator din cap. Nu pot să spun nimic bun, mamă. De ce l-ați lăsat să ajungă în halul ăsta? De ce nu ați apelat la doctor mai devreme? I-a certat el. Nu-mi place deloc respirația lui. Cel mai probabil, bronșită. Va trebui să mergeți în orașul cel mai apropiat. Sunt necesare antibiotice, la spitalul nostru de mult nu mai sunt. Mamă, nu pleca. A izbucnit deodată în lacrimi Mihai. Oxana a început și ea să plângă, l-a îmbrățișat pe fiu și i-a promis că se va duce doar după medicament și se va întoarce imediat. Îi mângâia capul, îl săruta mereu pe creștet și îi șoptea cuvinte bâlânde. Învăluit de această tandreță, Mihai a adormit, iar ea a început din nou să plângă. A încercat din nou să-l sune pe Sergiu, dar fără succes. După discuția cu bunicul Cosmin și Zoe, s-a hotărât că dimineața va pleca de urgență în oraș. Chiar va trece și pe acasă, ca să afle ce s-a întâmplat cu Sergiu și de ce nu ia legătura de atâta timp. Și va mai lua și haine groase și ceva de îmbrăcat pentru Mihai. Oxana era rușine să recunoască, dar era bucuroasă că va putea merge acasă. Visa la o baie fierbinte, plină de spumă până la refuz, în care să se scufunde până la creștet și să stea întinsă multă vreme, până se va răci apa. Cu aceste gânduri dulci, a adormit. Orașul a întâmpinat-o cu tristețe și brmă. 4 ore de legănat în autobuz au epuizat-o pe Oxana, astfel că dorința de a ajunge la baie a crescut de 100 de ori. Cât de neconfortabil îi era acum aici, printre blocurile înalte și fluxul de mașini. Cât de mult îi lipsea spațiul deschis și mestecenii. Într-adevăr, totul se recunoaște prin comparație. Singurul avantaj, semnalul telefonului era complet activ. Oxana a format din nou numărul lui Sergiu, dar din nou abonatul era indisponibil sau în afara rețelei. Chemând un taxi, Oxana alungă gândurile îngrijorătoare, liniștindu-se că în curând totul se va clarifica. După 15 minute, a ajuns la scara ei. Privind în sus, încercând să distingă ultimul etaj 32, s-a gândit deodată cât de urâte arătau toate aceste blocuri înalte și ne la locul lor. De înălțimi diferite și așezate, ca și cum ar fi încercat să înghesuie încă o clădire într-un spațiu liber. Nu erau curți, nu erau respectate normele de spațiu verde. Oxana și-a amintit cu tristețe de vechiul lor apartament Hrușciov, de 5 etaje. Astfel de clădiri erau construite pe întreg bulevardul. Toate la fel. Fiecare avea o curte, iar trotuarele erau separate de drumuri prin plantații verzi și tufișuri, mesteceni și alți arbori. Era frumos și confortabil. Aici însă era o grămadă de clădiri. Chiar și vechea casă a bunicului Cosmin arăta mai distinsă decât acest bloc masiv. Oricum, cel puțin e o baie, și din cauza asta Oxana e gata să ierte această urâțenie arhitecturală. A urcat la etajul 17. În lift i s-a făcut chiar puțin rău. Fie că oboseala și-a spus cuvântul, fie că s-a dezobișnuit să fie atât timp într-un spațiu închis, în timp ce se înalță.
Brava, a ajuns. Acasă nu era nimeni. Floarea de violet pe care o cumpărase cândva mamei cadou, o întâmpina cu o înflorire mov. Oxana o numea floarea mamei și era recunoscătoare lui Sergiu pentru că avea grijă de ea. A mirosit florile strălucitoare și a zâmbit dulce. La baie, mai bine la baie. Scufundându-se în norul de săpun, Oxana a suspinat dulce. 5 minute de relaxare deplină și era din nou fericită. Apoi, cafea. Câteva cești deodată. Ce ciudat, se gândea Oxana. Atmosfera este prietenoasă, se pare. Orașul înseamnă cafea. În sat, a băut cu plăcere ceaiuri din plante. Acolo această băutură era faierească. Aici, deodată, i-a venit din nou poftă de cafea. În cele din urmă, satisfăcându-și toate dorințele, a comandat prin internet toate medicamentele necesare pentru Mihai la cea mai apropiată farmacie. Acum se va usca, va ajunge la locul de muncă al lui Sergiu, va afla de ce a dispărut. Pe drumul de întoarcere va lua medicamentele, va trece prin magazin, va cumpăra haine pentru Mihai, apoi își va aduna hainele groase și se va întoarce în sat. Deocamdată, poate să-și permită încă o ceașcă de cafea. Frigiderul era gol. Asta a surprins-o pe Oxana, așa că a putut mânca doar sandvișurile rămase de la drum, pe care Zoe le ambalase cu grijă. Oxana a ajuns la muncă chiar în pauza de prânz. Voia să stea de vorbă cu fetele, fără să-i deranjeze pe ceilalți de la lucru. A întâmpinat-o cu bucurie Elena, Maria era în concediu. Oxana. Elena s-a repezit să o îmbrățișeze. Vai! Ascultă, ai slăbit. Grozav. Iar eu nu pot, pur și simplu nu reușesc. Hai în bucătărie. Spune-mi, ce dietă ai ținut? I-a atras-o pe Oxana în așa numita bucătărie. Elena, așteaptă, vreau să-l văd pe Sergiu, e la bază. A întrebat Oxana și a văzut că Elena s-a schimbat puțin la față. Nu, e în delegație. Pentru școală au comandat rame pentru ferestre cu un anumit tip de feronerie, pentru ca copiii de la etajele superioare să nu le poată deschide. Deci l-au trimis chiar la Samara. E acolo de o săptămână deja, dar de ce nu a sunat? Nu a sunat, a suspinat Oxana, dar Samara e un oraș mare, oare acolo nu prinde semnalul? Elena doar a dat din numeri. Oxana a observat că colega era nervoasă. Oxana, spune, nu te mai chinui, a rugat-o Elena, ce s-a întâmplat? Elena a zâmbit mai întâi. Ai un accent așa de schimbat, de parcă ai fi de la țară. Oricum, da, am ceva de spus, dar nu știu de unde să încep. Începe tu de la început, nu te răgăna, spune cum e, și Elena a început să povestească. Ei bine, ți-au luat o fată la locul tău. O femeie frumoasă, dar agresivă, ca un tank. Încă nu a găsit limbă comună cu Maria. Chiar mă tem că Natalia asta o șicanează. Îți dai seama, la ultima petrecere a firmei a spus așa. Nu v-ați cam cocuțat prea mult pe un loc. Îți închipui, i-a spus asta Mariei, și gata, a pus-o la locul ei, doar că săptămâna asta a ocolit-o. Apoi a decis să-l vâneze pe directorul nostru. Elena a râs la aceste cuvinte. Ai fi văzut cum a făcut-o. Cafea și ceai în birou. Fuste mini, să-i arate decolteul. Dar Alexandru al nostru nu a cedat. E un bărbat tare. Și se spune că la 45 de ani bărbații devin toți vulnerabili la tinerele. Dar nu, unul a rezistat. La aceste cuvinte, Elena s-a întristat și a tăcut. Apoi a trecut la Sergiu. După ce te-a trimis, a început să lucreze zi și noapte practic. Chiar și șoferul l-a înlocuit când a dus soția la maternitate. Tot spunea că trebuie să economisească bani, ca să cumpere un apartament mai mare și să-i scoată pe ai lui din sat. Așa spunea, ai lui. Atunci, noi toți din departament ți-am fost invidioși, Oxana.
ai prins un bărbat muncitor. Dar iată că a venit această femeie. Și-a folosit toate farmecele asupra lui Alexandru. A rezistat multă vreme, tot cerea să fie trimis în delegații, ca să fie departe de ea. Elena a tăcut din nou. Deci, Oxana. L-am văzut la fumat, se sărutau. Apoi a plecat la Samara. Oxana de mult terminase ceaiul, dar de 3 ori a adus cana goală la gură. Bine, Elena, mă duc. Trebuie să trec pe la farmacie, la magazin. Trebuie să ud floarea de acasă. Oxana s-a ridicat, spunând ceva neadecvat. Nu, Oxana, așteaptă încă 5 minute. Îmi pare rău, sunt o proastă. Probabil că nu ar fi trebuit să-ți spun asta, dar... Elena, e în regulă. Dimpotrivă, mulțumesc că mi-ai spus. Acolo nici nu bănuiam ce. Dar dacă e totul bine, slavă Domnului. Oxana a luat geanta, a îmbrățișat-o grăbit pe Elena și a ieșit. În hol s-a ciocnit de o femeie tânără și zveltă, de vreo 20 de ani. Aceasta s-a uitat de sus în jos la Oxana și a trecut mai departe. Era ea, a realizat Oxana. Și inima i s-a strâns de durere. Oxana a citit cândva sfaturile unui psiholog, că în momentul unei șocuri, pentru a nu înnebuni, trebuie să încerci să faci toate activitățile obișnuite, ca înainte. De exemplu, nu poți să nu-ți cureți dinții sau să nu-ți faci patul, dacă asta era un ritual înainte. Oxana simțea că nebunește. Gândurile îi zburau una după alta. Inima îi bătea, respirația îi era întretăiată. A decis pur și simplu să urmeze planul de astăzi. Farmacie, magazin, haine. Și apoi vom vedea ce va fi. Cumpărând jucăriile pentru Mihai, un nou palton și cizme, Oxana s-a liniștit imediat. Ea s-a scufundat în această acțiune cu totul. Instinctul matern își făcea simțită prezența. Consiliera din magazin nu s-a îndepărtat de ea nici măcar un pas, ajutând-o și sugerându-i fiecare detaliu. În final, Oxana a ieșit din magazin cu o geacă matlasată, cizme, un costum călduros, a luat câteva mașinuțe și 3 cărți pentru a-i le citi lui Mihai în fiecare seară. Mihai cu siguranță se va bucura, gândea Oxana zâmbind. Intrând în apartament, Oxana și-a adunat și lucrurile personale. Totul merge conform planului. A udat planta și, chemând un taxi, a plecat la autogară. Și abia stând în autobuz, s-a întrebat deodată, și apoi ce? De fapt, ea este o străină acolo. Ce le va spune când o vor întreba? Și Mihai va întreba. Mihai. Oxana nu a mai putut să-și țină lacrimile. S-a întors spre geam și a plâns. Ajungând la sat, a decis să nu spună deocamdată nimic nimănui. Cel mai important este ca Mihai să se însănătoșească, iar apoi se va vedea. Mamă! Mihai abia a coborât din pat și s-a repezit la ea. Stai, puiul meu, sunt rece de afară, lasă-mă să mă dezbrac. Eu te voi încălzi, mamă, sunt fierbinte. Mihai a zâmbit mulțumit. Da, simt că ești fierbinte. Înapoi în pat repede. Mă voi schimba, îmi voi spăla mâinile și începem tratamentul. Oxana i-a mângâiat obrăjorul lui Mihai. A intrat în casă cu un laian cu apă. A intrat Zoe. S-a întors frumusețea noastră, slavă Domnului. Mihai tot urechile mi le-a spart când și când vine mami. S-au îmbrățișat. Dă-i lui Mihai medicamentul și hai să mâncăm. Îmi dai și tu niște vești. Văd că ceva nu e în regulă. În timp ce Cosmin dormea, au stat de vorbă. Mătușă Zoe, ce să fac acum? Cum să procedez? Să-mi fac bagajele și să plec? Dar Mihai? Oxana nu a mai putut să-și țină lacrimile. Tu, fetiță, nu te grăbi. Bagajele le poți face oricând. Trebuie să vorbiți personal. Pot să spună multe în spatele tău.
Femeile sunt un popor de-al dracului. Dar ochii nu mint. Când vine, vorbiți împreună ce și cum. Deocamdată să-l punem pe picioare pe băiețel. Toată ziua iarăși a avut febră. Iar a doua zi, după ce a luat medicamentul, nu mai putea fi ținut Mihai. Juca cu mașinuțele aduse de Oxana, râdea cu glas tare și tot voia să iasă afară la plimbare. Oxana abia îi stăpânea impulsul. Nu, Mihai, să ne vindecăm bine, apoi vom ieși la plimbare, bine. Bine, mamă, dar tata când vine? Curând. E în delegație deocamdată. Și ce e aia delegație? A întrebat curios Mihai. Ei bine, asta se numește o sarcină pe care eu dau angajatorului pentru a o îndeplini. Deci tu ai fost în delegație. Oxana a râs. Nu în delegație, ci în delegație. Da, se poate spune și așa. Eu vreau să merg în oraș. Tata mi-a spus că în oraș sunt case mari. Vreau să le văd. Vom merge împreună, când te vei însănătoși. Oxana s-a întristat și a schimbat rapid subiectul conversației, atrăgându-i atenția lui Mihai. După 3 zile, Mihai era deja complet sănătos. A venit din nou doctorul din satul vecin. L-a ascultat pe Mihai și i-a asigurat pe toți cei prezenți că totul este bine, plămânii sunt curați. Chiar înainte de a pleca, doctorul s-a trezit brusc. Vai, ce prost bătrân sunt! Am întâlnit poștărița pe drum. Mi-a dat o scrisoare pentru voi, aproape că am uitat. Și a scos din buzunarul interior un plic. O scrisoare? Oxana s-a mirat. Ea nu primea niciodată scrisori, doar notificări de la fisc. Ei, în secolul 21, toată lumea se sună între ei, iar aici o scrisoare. Oxana continua să se mire. Da, de mult oamenii își scriau scrisori. Era un timp bun, a suspinat doctorul. Aveți dreptate, un timp bun, a confirmat Zoe, conducându-le până la ușă. Scrisoarea era de la Sergiu. Inima Oxanei s-a strâns. A luat o haină și a ieșit pe treptele casei. Voia să o citească singură, dar îi era teamă. Cel mai probabil, în această scrisoare Sergiu îi comunică că a întâlnit pe altcineva. Probabil că se scuză și tot așa. Cu mâinile tremurânde, Oxana a deschis plicul. Scrisoarea era scrisă cu o caligrafie frumoasă și fermă. Ei, bine, s-a gândit Oxana. Nici măcar nu știam cum scrie. Știa semnătura lui, pentru că adesea trebuia să semneze documente. Dar cum scrie, nu știa. Și a început să citească. Dragă, salut, nu știu dacă ai răspunde la telefon, de aceea am decis să-ți scriu. Știu că o scrisoare te va surprinde și vei citi neapărat. Sper foarte mult să nu o arzi în sobă, așa cum făceau nemulțumitele domnișoare din secolul al XIX-lea cu aleșii lor. Oxana a zâmbit. Ieri am sunat la serviciu și mi s-a spus că ai fost pe acolo. Știu că probabil ți-au spus multe lucruri în plus și nedevăruri. Eu nu sunt vinovat de nimic și tot acest timp am fost și rămân credincios ție și viselor noastre. Strâng bani pentru un apartament. Deja am suma pentru avans. M-am informat deja despre ipotecă. Plănuiesc să discutăm această variantă cu tine. Nu a fost nimic între mine și ea. I-am atentat, dar pentru mine nu înseamnă nimic. Te am pe tine, pe fiul nostru și nu-mi trebuie nimeni altcineva. Sergiu a scris această propoziție zâmbind, lucru indicat de paranteze. Trebuia să-ți spun totul în ultima noastră conversație telefonică, dar din cauza conexiunii proaste mi-a fost teamă că vei înțelege greșit. Am vrut să vorbesc față în față, dar a apărut această delegație. În plus, am uitat telefonul în taxi. L-am descoperit abia în Samara, când am cumpărat unul nou și mi-am recuperat toate contactele. Nu am reușit să te sun, erai în afara ariei de acoperire. Oricum, nu te gândi la nimic rău.
Vă iubesc, al tău Sergiu. Oxana a zâmbit, pecetluind la loc scrisoarea. Într-adevăr, probabil că a fost o perioadă bună când oamenii își scriau scrisori unul altuia. Cu siguranță o va păstra. Sau poate va readuce această tradiție a scrisorilor. Pentru că este minunat să păstrezi astfel de mesaje de la iubiți de-a lungul anilor. S-a întors în casă și a întâlnit privirea îngrijorată a Zoiei. Oxana a îmbrățișat-o cu un zâmbet fericit. Totul e bine, a asigurat Oxana. Ei, minunat, a suspinat ușurată Zoe. Și de acum încolo, a continuat Zoe privind-o în ochi pe Oxana. Și de acum încolo, niciodată să nu crezi zvonurile, fetiță. Niciodată, a înțeles cât de multe suflete omenești au fost distruse din cauza unor astfel de discuții. Adevărul poți să-l afli doar privind în ochii omului. Ține minte asta bine. Și i-a dat ușor cu degetul în nas. Iar zăpada cădea din nou. Oxana se întorcea de la magazinul local când deodată a auzit vocea sonoră a lui Mihai. Mamă, mamă! Oxana s-a uitat speriată în jur. Într-adevăr, spre ea alerga Mihai cu obrajii înroșiți, iar în urma lui venea Sergiu. În mâini ținea un buchet de margarete. Îmi pare rău, nu erau niciun fel de lăcrămioare. A zâmbit Sergiu apropiindu-se de ea. Nu e sezonul lor. Și a sărutat-o dulce pe Oxana pe buze. Doamne, cât de tare i-a fost dor de el. S-a agățat de gâtul lui și a început din nou să plângă. Iar el o mângâia pe spate. Uite, te-a stricat satul. Ai devenit la fel de sentimentală ca și ei de aici. Aici le place să plângă la orice. Zâmbind și continuând să o mângâie, a spus Sergiu. Gata, dragă, acum dacă voi mai pleca, voi pleca doar cu tine și Mihai. Ajunge cu toate astea. M-am speriat după toate astea că te-ar putea fura și pe tine. Oxana s-a uitat la el tot zâmbind. Cine să mă fure? Trec pe aici tot felul de imbecili. Sergiu a ridicat-o pe Oxana, îmbrățișând-o strâns. S-au așezat pe o bancă apropiată, iar Sergiu i-a povestit ultimele evenimente de la serviciu. Când Sergiu a condus-o pe Oxana și s-a întors în apartament, l-a cuprins remușcarea. Dar înțelegea perfect că altfel nu se putea. A udat planta Oxanei și și-a promis că va munci zi și noapte ca să rezolve situația cât mai repede. Faptul că ei va fi greu acolo, o înțelegea. Și de la gândul ăsta îi venea rău. Apoi însă, zilele de lucru s-au învârtit în vârtej. Bine că tocmai era sezonul montării ferestrelor. Se contura și o comandă mare de la școala locală. Totul mergea conform planului. Până când la ei la serviciu s-a angajat ea. O blondă superbă, cu picioare de la urechi și sâni fermi. Visul oricărui bărbat. El cu plăcere a privit-o, dar s-a mirat singur că nu a fost tentat. De fapt, a comparat-o imediat cu Oxana, iar în această comparație Oxana a ieșit câștigătoare. Da, ea nu era o blondă superbă și formele ei erau cele mai obișnuite. Dar era ceva în ea. Sergiu nu putea să pună degetul pe ce anume. Dar atunci a înțeles clar că dacă o va pierde, va regreta toată viața. Și nu a pierdut-o. Natalia, noul manager care a ocupat locul Oxanei, s-a dovedit a fi o fată cu gheare ascuțite. S-a implicat rapid în toate și a început să ceară mai multe responsabilități. Sergiu a observat insistența ei în a-l vizita pe director și doar se mira de îndemânarea ei. Oare va rezista Alexandru? Sergiu știa că șeful lui este căsătorit de 15 ani. Și această căsătorie a fost fericită. 2 copii, propria firmă, o soție inteligentă și frumoasă. Dar Natalia era insistentă. Sergiu nu se îndoia deloc că șeful nu va rezista. În timp ce relația lor se dezvolta, tocmai l-au trimis pe el în delegație. Iar când s-a întors, situația s-a schimbat radical. Sergiu, v-am făcut cafea. Sergiu s-a necat aproape,
văzând-o pe Natalia intrând în biroul lui. Secretarei nu îi se cuvenea să-și facă singură cafea, el o prepara întotdeauna, așa că s-a mirat când ea a intrat, ba chiar a plutit în biroul lui, cu o tavă și o ceașcă minusculă. Rochie neagră mulată, decolteu adânc, gene fluturătoare, ruj roșu și tocuri înalte. Natalia era în armură deplină. Sergiu s-a pregătit, pentru că înțelegea că fata și-a ales o nouă țintă. Va trebui să-l întrebe pe Alexandru ce nu i-a convenit la el, de s-ar orientat spre o nouă victimă, și s-ar orientat chiar prea evident. A intrat și, cu o voce melodioasă, a întrebat, Sergiu, ați putea să mă ajutați să mut banca din camera de fumat? E așa poziționată, că mă orbește soarele. Sergiu înțelegea că în spatele acestei cereri se ascunde ceva, dar nu știa cum să refuze, așa că s-a dus să îndeplinească cererea fetei, iar în spatele acestei cereri se ascundea o acțiune majoră din partea încăpățânatei Natalia. Abia apucase Sergiu să mute banca și, întorcându-se să raporteze munca făcută, când Natalia s-a aruncat practic în brațele lui și l-a acoperit de sărutări. Rujul ei roșu lăsa urme atât pe față, cât și pe guler. Această scenă a fost observată de Elena, care trecea pe acolo. Împinând fata, Sergiu a avertizat-o că dacă se va întâmpla ceva asemănător din nou, va uita de acel punct al educației în care li se bătea cuiul că fetele nu trebuie bătute și îi va da una bună, și i-a amintit că are o familie și să renunțe la speranțele ei de a-l avea ca partener. Impotent. A țipat Natalia cu răutate și, cât i-au permis tocurile, a fugit de Sergiu. Alexandru, fie eu dau demisia, fie o dai afară pe Natalia din firma asta, fie mă trimiți în delegație, a intrat Sergiu cu un aer iritat în biroul șefului. Ce, și pe tine te-a săturat neînfometata noastră? A râs șeful în răspuns. Da, nu e de glumit. Ok, aducea cafeaua, dar să se băgă să mă sărute, asta e prea mult, chiar și pentru ea. A răspuns furios Sergiu. Deci cu mine nu i-a ieșit, nici cu tine. Înseamnă că va fi retrogradata. Și următorul pe listă e adjunctul tău. A râs din nou șeful. Alexandru, nu e de râs, e serios. Distruge familii, tu însuți ai fost pe punctul să cazi. Da, ai dreptate. Bine, nădejdea mea e înțelegătoare. Cu Alexandru, Natalia nu a stat prea mult pe gânduri, dar la început tot a adus cafea în ținute provocatoare. A participat și a susținut toate acțiunile lui. A supravegheat documentele de lucru, pentru că șeful nu avea secretară, considera că e inutil pentru el. Cafeaua o făcea singur, iar ordinea documentelor era asigurată mai întâi de Oxana, apoi de Natalia. Despre faptul că soțul ei are o secretară, Nădejda a aflat când a intrat odată în birou, dar, privind la situație, l-a avertizat imediat pe soț. Asta nu va sta pe loc. Va ataca direct, deci fii atent. Adică eu sunt băl și am deja coarne, așa? Nădejda a fost imediat îmbrățișată de soțul ei. E doar o expresie, și tu știi foarte bine ce vreau să spun. Și ea i-a răspuns la sărutarea soțului ei. Această scenă a fost observată de intrarea Nataliei, care, probabil înțelegând că nu are nicio șansă, s-a orientat către un nivel mai jos, adică către Sergiu. Deci dă-o afară, nu a venit să lucreze, ci să-și aleagă o partidă mai grasă, se plângea Sergiu. Acum nu am timp, Sergiu. Avem o comandă importantă, trebuie să găsim un nou manager, când afacerea e gata să se încheie. Deocamdată nu e momentul. Deși are aventurile ei amoroase, ea își cunoaște treaba. Când se va aranja totul, nu va fi pace, îți promit. Și pentru ca ea să se lase definitiv de tine, chiar ar fi bine să mergi pentru o vreme la Samara. Nu ar fi rău să verifici totul încă o dată. A pierde o comandă atât de importantă ar fi ca și cum ți-ai săpa singur mormântul afacerii. Deci, poți pleca chiar după prânz sau mâine dimineață. Am dat deja instrucțiuni Mariei pentru diurna de deplasare. Așa am convenit. Iar Natalia,
ți-ai imaginat, s-ar orientat chiar spre adjunctul meu, Vlad. Dar el e un bărbat liber, nu-l interesează. Deci, deocamdată cu el, nu știu dacă o va lăsa în pace noaptea sau se va liniști cu Vlad, vom vedea în timp. Sergiu a încheiat povestirea. Chiar îmi pare rău de ea, a spus trist Oxana. Nimeni nu o iubește. De aceea se comportă așa. Cineva i-a insăflat, probabil, că dragostea poate fi câștigată doar prin aspectul fizic. Sper că va face câteva greșeli înainte să înțeleagă că nu e așa. Sergiu a îmbrățișat-o pe Oxana, iar apoi, luând-o pe Mihai de mâini, au plecat toți trei să anunțe bunicul Cosmin și bunica Zoe despre nunta apropiată. Au hotărât să facă nunta la țară. În oraș vor organiza și o petrecere cu colegii, dar mai târziu. Sergiu are concediu și vrea să petreacă timp cu familia, aici, în mijlocul pădurilor natale. La ceremonie s-a adunat jumătate de sat. De multă vreme nu mai avusese loc o nuntă aici, așa că au trebuit să repare în grabă clădirea fostei cantine, ca să încapă toți. A fost o nuntă modestă, dar foarte veselă. Au fost cântece de masă, pe care le iubea Oxana. Au cântat strigături pe melodia acordeonistului, au petrecut până dimineața. A doua zi, Oxana și Sergiu stăteau pe o bancă lângă casă, înfășurați în paltoane. Devenise rece de iarnă. Beau ceai fierbinte de plante și fiecare se gândea la ale lui. Mihai încerca să facă prima minge de zăpadă din ninsoarea căzută. Oxana stătea îmbrățișată cu iubitul ei și nu-și venea să creadă că totul e adevărat. În acel moment a realizat că promisiunea dată mamei, de a termina studiile și de a-și aranja viața, va fi îndeplinită. Diploma e deja în mâini, iar viața ia o turnură care o mulțumește pe deplin. Acum doar să savureze.